Saab 95 are cea mai dramatică poveste din industria auto a ultimului deceniu. Acest model își vedea sfârșitul cu ochii la începutul lui 2010, exact când de fapt ar fi trebuit să fie lansat și să înlocuiască vechiul model aflat pe piață de 12 ani. Lucrurile au luat însă, în ultima clipă, o turnură fericită, în care puțin mai credeau. Spike a reușit să convingă GM să renunțe la ideea de a lichida Saab, cu prețul la $400 de milioane. Noul 95 îmbină plăcut designul clasic Saab cu elemente stilistice moderne. Piesa de rezistență este această bandă cu LED-uri de pe portbagaj, care asigură mașinii o semnătură luminoasă inconfundabilă noaptea. Clasicul stil al mărcii este modern interpretat și în interior. Dintre detaliile care fac parte din farmecul Saab, noul 95 păstrează indicatorul pentru presiunea în turbină și funcția Night Panel, care stinge o mare parte din luminile din bord pentru a face călătoria pe timp de noapte mai puțin obositoare pentru ochi. Un alt gadget îl reprezintă posibilitatea de a bloca ușile din spate prin simpla apăsare a unui buton. Din păcate, clasica cheie a fost înlocuită cu o telecomandă și acum pornirea motorului se face prin apăsarea unui buton. Măcar locul contactului a rămas aproximativ același, între scaune. Grafica instrumentelor de bord e modernă și la sufletul fiecărui șofer nu are cum să nu rămână indicatorul pentru viteză ce seamănă cu un altimetru, amintind astfel de tradiția Saab în aviație. Noul Saab 95 are și o cameră de luat vederi ce recunoaște indicatoarele cu limitare de viteză, precum și un sistem cu 3 moduri pentru controlul suspensiei, direcției și cutiei de viteze. Este vorba despre setările confort, inteligent și sport. Diferențele dintre ele nu sunt chiar așa de evidente ca la sistemele similare oferite de BMW și Audi, dar se simte o mică transformare a mașinii. Deși o limuzină, Saab 95 se simte cel mai bine în modul sport. În acest caz, cutia de viteze ține motorul mai turat, direcția devine mai fermă și suspensia mai tare. În plus, sistemul de tracțiune integrală XVD distribuie roților din spate mai multă putere, pentru un plus de adrenalină. Din păcate, transmisia automată cu 6 viteze e de modă veche și e lentă în comparație cu ceea ce oferă A6, seria 5 și clasa E. Motorul turbo pe benzină de 2,8 litri ce dezvoltă 300 de cai putere este o bijuterie tehnică și salvează situația. Pe lângă sunetul specific de V6, acest propulsor reușește să trimită Saab 95 până la 100 km/h în 6,9 secunde. Cu alte cuvinte, Saab 95 este o limuzină rapidă, dar e totuși cu aproape o secundă și jumătate mai lentă decât cel mai rapid competitor al său, Audi A6. Economia de carburant e însă impresionantă. În oraș vorbim de un consum de până în 17 litri pentru 100 de km parcurși. Chiar dacă Saab 95 este cel mai lung automobil din clasa lui și singurul care trece un pic de 5 metri, confortul și finisajele nu sunt superioare concurenței. În schimb, Saab 95 compensează printr-o imagine exclusivistă și printr-un preț, pe bună dreptate, mai mic decât al concurenței. Noul Saab 95 pornește de la 32.000 de euro în România, inclusiv TVA, iar o variantă de top ca cea testată costă fix 65.500 de euro. Între noi fie vorba, cea din urmă este și singura care își merită cu adevărat banii. Cu cât Saab 95 este mai ieftin, pe atât senzația de la volan amintește mai mult de Opel Insignia, mașină din care derivă.